Să trăiți! Nu am mai făcut de ceva timp vreun clip. Astăzi, după ce săptămâna trecută am mai tăiat prin curte și am făcut un tratament împotriva omizilor, de data asta nu am avut alt insecticid în afară de Caobiol. Este un insecticid de depozit, dar pe ăsta l-am avut la îndemână și mai aveam Vertimec, dar ținând cont că este sistemic și încep să se coacă încă un soi de caise, am zis să nu mă risc să dau sistemic. În ultima perioadă n-am mai făcut jurnal de livadă, așa că astăzi o să iau la rând câțiva pomi și fiind un subiect, mai dezbatând de fapt încă două subiecte în afară de jurnalul de livadă, și anume cum mi-a afectat trimmerul o șarpantă de la un măr. Dacă tot fac jurnalul ăsta de livadă, se vadă și formatul de coroană pe care l-am făcut în primăvară, unde părerile au fost împărțite că ar fi ok, că n-ar fi ok. Din punctul meu de vedere, am mers pe acest stil de coroană și o să merg în continuare. Mie îmi place cum a ieșit, așa că merg în continuare pe acesta. Așadar, să încep. Și în momentul în care ajung la problema cu trimmerul, o să focalizez mai tare acum. Acesta este soiul de păr Cure pe care l-am altuit pe gutui. La bază am mai adăugat eu încă unul compatibil cu gutuiul, care are afinitate. Nu mă interesează în mod special fructele din el, atâta timp cât eu folosesc lăstarii pentru soiurile de păr care nu au compatibilitate la gutui. Având port altui gutui la toți perii, folosesc acest Cure ca și trecere de la un soi la celălalt. Și atunci mă ajută acesta, nu prea-l tai, pentru că din vârf, în fiecare primăvară din vârf îmi aleg lăstarii și după cum se vede nu prea am avut nevoie de prea mulți. Așa arată soiul Cure la momentul ăsta. Aici am soiul Fuji. Vorbeam la început de stilul de coroană. Cam ăsta este stilul pe care îl abordez eu și care îmi convine. Și câteva merișoare aici. Ăsta pică. L-am îndoit eu. Așa am făcut eu rărirea. Am îndoit petiolul lor. Mai am și pe ramuri laterale. Acum este primul an în care face Fuji rod. Lângă el am o combinație de răpănoase de genul ăsta. Mălăieți, habar n-am, nu știu exact ce este. Știu că sunt albe și coaja lor este așa răpănoasă, așa e. Combinată cu Fuji. La jumătate am pus Fuji în centru. Ăsta este Fuji, aici. Răpănoasă asparatela. Aici am mai altuit eu niște cireși și vișini. Merg mai departe. Într-un final am reușit și eu să mulțesc florina. Mi l-am dorit pe ăsta. Acesta este. Aici am avut un migdal cu migdale foarte are. Am păstrat câțiva lăstari din el și am supraaltuit în lateral, în cap de altuire, dar partea asta n-a prins. În schimb mi-a plecat foarte bine de aici, din zona asta. Încă nu am dat banda jos, dar a plecat de aici. Șarpanta asta este fix cu soiul pe care mi l-aș fi dorit să fie dulce. Am mai lăsat din ce l-am ars să mai facă câțiva lăstari. Am înțeles că îi trebuie și polenizator. Bun, trecând mai departe, acesta este Golden Glory. Îmi plac piersicile. Un soi american. Aici am un atac de afide, dar cred că mai am în continuare. Sau
o fi murit de la caubiolul pe care l-am dat săptămâna trecută. Tot săptămâna trecută am terminat de tăiat iarba pe aici, un alt măr și am ajuns și la cel cu pricina pe care l-am atins cu trimărul. Sunt mai multe soiuri aici. În mare parte caracteristicile goldenului, din câte știu. O să mă apropii să vedem cum a calusat. Așa arată zona lovită cu trimărul deasupra. Încă ea este ok. Da, am și mere. Ce am făcut eu la momentul acela a fost să dau cu bandă, pentru că n-am avut mastic. Am dat cu bandă undeva până în primăvara anului următor, când a început să intre seva în el. L-am dat jos, așa a calusat. Lemnul încă se vede acolo, dar nu are nicio problemă pentru că seva circulă pe dedesubt prin zona asta. Chiar am și fructe pe șarpanta respectivă. Am încercat să le dau pe marea majoritate jos, ca să poată să se îngroașe zona unde am ciupit. Un alt soi de măr. Încă nu știu acum. Eu am pus o grămadă de soiuri, dar după cum am mai discutat pe grup, unde am mai discutat și aici pe YouTube, au fost marea majoritate golden, după care am început să supraaltuiesc în ei. Lângă el am un cais, Viorica și Rareș. Pe o șarpantă Viorica, pe o șarpantă Rareș. S-a ajuns aproape la maturitate caisul ăsta. De asta am încercat să evit vertimei cu care era sistemic. Și am dat un caubiol și insecticid de depozit de contact. Asta mai au o săptămână, cred că maxim, și ajung la maturitate de plină să le putem culege. Și tot aici am și Amalia piersic. Și cu 2 piersicuțe. Treaba e că au fost altoiți în același an. Au fost altoiți pe curcoduși, doar că ea la fața caisul l-a acoperit ăsta pe piersic. Nu s-a mai dezvoltat, face fructe, dar nu se mai dezvoltă. Lângă el, certitudine, este Romus 3. Soiul ăsta este delimitat. Soi de vară știu sigur. La fel de sigur sunt și pe Golden. Golden, cât am rărit eu în celălalt clip, crăcanul ăsta l-am uitat. L-am uitat și creează ceva probleme, pentru că stau merele unite și unde sunt unite este imposibil să nu intre molia, pentru că nu am livadă super intensivă, dar de obicei unde se ating ele aici intră molia și face probleme molia. Ia uite, ce face molia când dai mai multe mere? Surprize. Asta face molia. Merele astea sunt compromise. Deci dacă aveți 4, 5, 6 flori, încercați să lăsați un singur fruct la rărie. Și sigur mai am. Te-am rărit eu, dar mă rog, rămâne momentan doar bubaia acolo. Acesta este vedeta în curte, vedeta perilor. Este porul de sacrificiu în care păstrez soiurile pe care le fac rost. Are 11 momentan în el. Nu au rodit toate. Aici fac și selecția dacă păstrez sau nu anumite soiuri. Iar forma coroanei nu vă pot descrie, pentru că fiind 11 soiuri am încercat să las câte o șarpantă din fiecare, chiar 2.
și este o formă de coloană încălcită. Ca lângă el am puieții de măr pe care nu i-am mai alțăit. Iar acest puieț de măr a și făcut fructe undeva aici, în zona asta. Uite-ți. Ar fi tare să am și un soi bun pe sălbatică. Dar nu cred. În fine, jos la bază, pentru că nu aveam bot de iepure, un alt măr, care a fost, bineînțeles, baza Golden. Am încercat să supraaltuiesc și alte soiuri. La fel, nu știu, am mai păstrat și Golden, dar am și adăugat încă 2. O să vedem acum ce o să facă. Are ceva mere. Ca și la păr, într-un final am descoperit că am și soi de vară într-unul. O să ajung acolo. Aici să zicem că este mini pepiniera în care am mai pus novembra în zona asta. Supraaltuit, de fapt altuit pe gutui cu intermediar cure, ceea ce explicam ceva mai devreme. Iar în cap novembra, pentru că acest novembra nu este compatibil cu gutui. Se observă gutuiul aici, imediat pleacă chiureul și am lăsat un singur mugure pe chiure, după care am plecat cu novembra. Novembra 100% știu că e. Ori în partea asta am gutui Constantinopol. Am mai încercat Constantinopol, am dat la prieteni, rude, cunoștințe. Acesta este cireșul din primăvara anului trecut pe care mi l-a rupt cățeaua. S-a plimbat cu lanțul pe aici și aici cumva la jerpelit. Acum nu mai știu dacă e plecat din punctul de altuire sau de sub punctul de altuire din portaltoi, dar o să văd la anul ce o să facă și atunci decid dacă rămâne sau nu. Acesta este gutuiul Berezchi. Am încercat să facă câteva fructe anul ăsta, dar l-am mutat anul trecut din zona aia de acolo. L-am mutat aici, pentru că grea tata gutui. Eu nu prea să mor după ele. A făcut ceva flori anul ăsta, dar nu le-a polenizat. La plantare se vede aici că mai rămas ceva grâu. Bag o mână de grâu, de orz, de ovăz, în funcție de ce am, pentru a ajuta la prindere. Auxin care se elimină la încolțirea cerealelor, ajută la prinderea rădăcinilor. Aici mi-am făcut probleme cu soiul Tina de nectarin. Așa, n-a plecat, dar și când a plecat a trecut și peste banda de altuit. Uite aici calus. Cât a calusat. Trebuie să dau banda jos. Vestitul soi, astea sunt cireșe de George. Sunt tari la momentul ăsta, nu prea sunt gustoase. Asta a rămas. E bătaia de jos. De la Iași. Asta e. Sunt curios. Nici unele mici până în august. În zona asta am avut ceva gen schena. Niște cireșe extraordinar de bune, ar fi fost sălbatice, dar na. Poate l-ajută pe George la polenizare. Aici este un post-atac de afide. Și acesta este pazic. 3 soiuri. Am mai venit și Vicențiu cu încă 1. Am 4. Zona asta de aici, de asta v-am spus că am descoperit anul trecut că am soi de vară. Perele astea sunt de vară. Nu știu soi, o să-l reciplin cu toată rărirea pe care am făcut-o. Hai să vedem ce s-a întâmplat și la cealaltă Vicențiu. Trebuie să dau banda jos aici. Uite, a calusat rău. Și n-am dat banda la nimic până acum. Mai era și pe aici. După ce termin filmul trebuie să mai dau cu sapa între pom. Și totodată să descoper pe unde s-a prins. Uite și aici.
Trebuie să dau benzile astea jos și mai e într-un loc, dar nu-mi dau seama pe unde ar putea fi. A, gata. Și în zona asta a trecut calusul după bandă. De aici a plecat șarpanta. Uite că s-a dezvoltat. Bun. La altul bazați-vă pe el. Un alt soi. Da, minune. Mai minune nu e cracaia, că e soi de vară. Ca e surareș, cred eu că e rareș, în care am pus și porunul Stanley, pe care l-am considerat virusat cu plumbpox o perioadă foarte lungă, până când mi-am dat seama că de fapt nu era plumbpoxat. Mi-a atacat ISP, nu a apucat să ajungă la maturitate, cădeau din pom și ați văzut și filmul cu ISP-a sâmburilor, iermele sâmburilor. Un alt prun, Stanley. Aici este Stanley cu ceva japonez, nu este Angelino, chiar dacă arată așa, un soi foarte tardiv, octombrie, foarte tare, pentru compoturi mai mult. În zona asta am pomii altuiți pentru mănânchi. O să scap de zona asta de aici să am și ocular să trec între pomi. Aici am adus lămâi de la oraș, o floare. Bine, i-am adus de ceva timp în natură, caisul Viorica, simplu, el singur. Și am ajuns la vișinul cu cireș altuit pe vișin. Am spus că săptămâna trecută am cules cireșul. Nu erau ajuns la maturitate, dar îmi trebuia codiță, cireșe cu codiță din el. Asta e vișinul. Dacă dădeam cu sistemic, nu mai puteam să mai mănânc vișinile astea. Păr pe care consider că s-ar putea să fie novembra. Altuit cu intermediar, la fel ca și ceilalți în același an. Și are repitit cu câteva fructe. Nectarinul roșu, în halul ăsta s-a dezvoltat, că ia terne și lăstarile astea nici nu s-a mai îndert din punctul lui de acolo de altuire. Trebuie să vin să încep să scurtez din că nu mai țin. Uite, s-a lăsat bogat în lăstari. Sper să îi fac treaba astăzi, să încep să rezolv. Și aici mi s-a Iar aici triumf. Este triumf. Probabil? Este probabil nu. Din doi lăstari aici, în zona asta, s-a dezvoltat unul singur și este, dacă nu mă înșel, Tina. Avem etichetă. Da? Tina este. Și s-a dezvoltat bine. Greu, dar a aplicat bine. După. Aici am Paraguayul tardiv. Am tăiat bucata asta mare și a plecat din butuc. Este altul pentru că am păstrat un fruct. A plecat deasupra punctului de după. Lăsar pentru că găsisem un fruct și era tortit în el. Îl las așa până când o să mai eliberez de miel. În așa fel încât să formez o coroană atipică. Alte soiuri de Persic Amalia. Și acolo și aici, după rărire, după tot ce trebuie. Acesta este soiul super pitic de gard viu, de măr. Am avut niște scheme în cap ca să pot formez un gard viu. Păr, 3-4 soiuri, ceva de genul.
M-a întrebat cineva cum s-a rezolvat problema asta. A calusat din momentul în care a avut probleme. Lăsam cioate de genul ăsta. Apropo, amatorilor. Nu lăsați cioate de genul ăsta. Asta n-ar trebui să existe în pom. De aici duc la probleme de genul ăsta. Observate la timp, se pot rezolva. Gizela 5. Asta este portalul. Și uitați ce a făcut. Asta este cireașa de Gizela 5. Voi produce portalul din el. Nu știu ce gust au. Mai am încă unul. Iar aici este piodarful. Ăsta nu s-a păcălit să facă câteva fructe. Se dezvoltă foarte bine. Când i-am luat aveau erinoză. I-am tratat, sunt super sănătoși, chiar dacă sunt la umbra salcâmilor din zonă. Nu știu, vom vedea cum producem. Stai lăsat din ăsta să vedem. Angelino de prun. Mie chiar îmi plac prunele astea, cum arată. Comercial, ce să mai... Super comercial arată. Și să fac gigant. Gustul lasă de dorit, dar comercial sunt belea. Sunt super. Arată foarte bine la maturitate. Cais, tot Viorica. Aici am doi nectarini plați. Se prezintă cu păr. Nu are atât de mult păr ca și ceilalți, dar are. Și pusesem pe grupul de pomicultură cu nectarina asta ciudată. Aceasta este nectarina pe care am pus-o pe grup și în care mulți făceau mișto că este piersică. Adică facem și noi un lucru, dar nu ne batem în joc. Până la final o să vedeți că soiul ăsta este nectarin. Deși arată ca o piersică plată, piersici plate, Paraguay, sunt aproape ajunse de la maturitate. E bine că nu mai trebuie să mai focalizez, pentru că deja și-au schimbat culoarea, o să se văd de frunze. Și acest soi de piersic nu este foarte dulce, le facem mari. O să mai crească ceva, până când o să se coacă, dar nu m-a dat pe spate. Acesta o să se usuce cât de curând, pentru că căci coaja arată așa. Sper să apuc să iau niște altoi din el. Cam asta a fost. Am mai altuit eu aici colo, dar în principiu este ok. Am avut atac de omidă, cum am zis la început. Am rezolvat-o cu caubiolul și sper că după ce culeg și caisele și piersicile astea, o să trebuiască să fac un tratament pentru ciuruirile prun și piersi. Și bineînțeles și la cais, la sâmburoase în general. Numai bine!